în iarna 1940 și 6940. Și 7. Basarabia și Moldova au intrat într-o tăcere apăsătoare, fără speranță. Seceta din 1946 uscase pământul, iar recoltele aproape dispăruseră înainte ca oamenii să le strângă. Apoi au venit frigul, rechizițiile și rândurile nesfârșite la mori, unde pâinea devenea o promisiune rară. În multe sate, familiile își ascundeau ultimele boabe, știind că fiecare mână plină putea salva o zi. Copiii slăbeau repede, iar drumurile spre orașe se umpleau de oameni care căutau hrană și adăpost. Mărturiile vorbesc despre mame care împărțeau o singură pâine între mai mulți în fiecare seară. Foametea a lăsat sate întregi pustii și a schimbat pentru mult timp memoria acestor locuri. După acea iarnă, supraviețuirea nu a mai fost doar un cuvânt, ci o rană colectivă.